Bun, aș începe cu partea asumată de mine din 2016, de când am devenit președintele Consiliului Județean, partea de infrastructură. Și v-a spus și doamna Mihailov, avem acest proiect mare de reabilitare a culoarului TNT Guleanca Ianca Viziru, care cuprinde 5 drumuri județene și am zis să-l facem integrat, astfel încât să nu depunem pe fiecare sector de drum, ci am făcut un proiect foarte mare. Suntem aproape de final cu el la partea de licitație. Sperăm să avem un constructor și să putem să dăm de la anul din primăvară drumul efectiv la executarea lucrărilor. Am mai avut două proiecte tot pe port de puțe, dar exact cum a spus și doamna Mihailov, unul dintre ele a fost pe drumul județean 255-a, tot pe un culoar TNT. Se pare că au fost ceva probleme, dar am găsit și înțelegerea, și disponibilitatea, dar și inteligența noastră de a-l depune pe o altă axă de finanțare pe Suier. El în momentul de față se află în partea de proiectare. În momentul când se va termina partea de proiectare, vom da efectiv drumul la partea de licitație pentru execuție și sperăm ca tot anul viitor să intrăm cu el în execuție, astfel încât și acest tronson de drum județean să fie reabilitat. Am mai avut un proiect, tot pe POR, este vorba de Palatul Administrativ. În aceeași situație ca și drumul județean 255, iar împreună cu ADR-ul și cu noi am avut inteligența și disponibilitatea și l-am mutat tot pe Suiert. El a trecut de partea de AME, avem 74 de puncte, deci este eligibil pentru finanțare. Vă spun că, și mă refer tot la infrastructură, suntem pregătiți pentru încă 3 drumuri județene, care sunt tot culoare TNT, pregătiți pentru exercițiul financiar 2021-2027, să le depunem. Sunt foarte mulți kilometri de drum județean pe care vrem să-i reabilităm, tot pe fonduri europene. De ce nu ne gândim foarte mult, încă o dată, să depunem pentru drumul Mării, cel care leagă Viziru, Bertești, până la limita de județ cu județul Ialomița. După cum se vede și v-a spus doamna Mihailov, deci încă o dată n-am spus eu, spune ADR-ul, Spitalul Județean de Urgență, Spitalul de Pneumofiziologie, chiar și Spitalul Orșenesc Făurei au beneficiat de fonduri europene pe această axă TOR. Avem în momentul de față un proiect foarte important pentru noi și până la urmă dorit de toți brăilenii și de ce nu și de conducerea spitalului, dar și de cadrele medicale, reabilitarea secției UPUC, acolo sunt marele probleme. Eficiență energetică, axa 3, suntem pregătiți cu cele două corpuri de clădiri, care sunt cele mai importante pentru Spitalul Județean de Urgență, Brăila Corpul A și Corpul B. Dacă la Corpul B am terminat aliul și am dat drumul la partea de licitație pe banii Consiliului Județean, am înțeles că în primăvară se va deschide o nouă axă, suntem pregătiți cu toate documentele, astfel încât reabilitarea acestui corp B, și aici mă refer la eficiență energetică, toalete noi în fiecare grup, în fiecare salon, linoleu pe jos, paturi noi, astfel încât condițiile de cazare pentru pacient să se îmbunătățească foarte mult. Vreau să vă spun că astăzi discutăm doar despre o axă de finanțare, despre POR. Da? Noi avem, și vă știți foarte bine, cea mai mare investiție din România în momentul de față, finanțată pe fonduri europene și ați fost împreună cu mine și cu domnul primar ieri în vizită pe șantierul podului Brăila-Tulcea sau Tulcea-Brăila, nu are importanță. Și sunt foarte mulți bani care vor intra pe această zonă, indiferent de cum se cheamă constructorul, care, dacă constructorul este italian și japonez, sunt foarte mulți antreprenori care lucrează la acest proiect și că sunt foarte multe axe sau nu numai porul, în care Brăila, județul Brăila și municipiul Brăila suntem pe primul loc. Și aici mă refer la FLAG, unde suntem lideri pe țară la atragerea de fonduri europene și publice, dar și private, și a mers foarte bine și sperăm să mergem bine în continuare.